La 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2, 3. Și la 3 îl invităm în fața noastră pe Ciprian. 1, 2, 3. Da, este el. Cum îl găsești? Avem acordul Mhm, în forma lui umană. Se identifică mult cu avatarul ăsta. mhm. Are o lesă pus la gât O de ce? către o lesă Lesă. Mhm. de către un arhon. Dar mai are în câmpuri și un lux. Dar nu e acum. Mai înainte era. Acum când l-am invitat în spațiu, dar nu mai au dispărut. A părăsit până a ne conecta? Mhm. Da, în momentul ce înainte să-l invităm aici, erau lângă el. Mhm. Acum cât e în spațiul ăsta, e doar lesa arhonului. Arhonul stă mai departe și celălalt noi. Cristina la 3. Mergem pe linia temporară a lui Ciprian până a lua el decizia de a efectua sesiunea cu noi. 1, 2, 3. Îl vezi pe Ciprian. Da. Observă cine mai este în câmpul lui. Așa cum am. Arhonul este ăla care l-a opresat și s-a săturat. E partea lui conștientă, partea lui subliminală, e conștientă de sclavie, zice. Mhm. Și-a săturat să facă ce zice. Nu știa cum, nu are metodele. Nu că nu are metodele. Energia necesară să scape de ei. Mhm. O are închisă, sigilată de către Arhon. Cunoașterea. Celălalt vine în momentul în care este vorba de altă energie. Arhonul i-a dat cel care i-a dat contractul de încarnare. Dar celălalt. Are legătură, deci legătura are ei când și dispare în câmpul lui, Mhm, apare când, mhm, în mhm. anumite momente. La ce energie este conectat? La ce emoție? Rușine vin în înglobare. Ai pe cele două jos, Din de jos, jos. da? Mhm. Da. Bine, la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Cristina, scanează la 3 mai întâi frecvențele reprezentanților lumilor întunecate în inferioare. 1, 2, 3. Ok, 2850 care au avut contact. Este punte deschisă cu către toți, din cauza care au o cunoaștere pe care și-o menține. Adică nu uită toate amintirile, ca Mhm. alte părți subliminale, și pur și simplu le poate aduce și Arhonul știe lucrul ăsta și aduce rând pe rând. Care este, Arhonul este principalul în conexiunea asta cu lumea întunecată inferioară, da? Da. Mhm. Cristina, mergem la 3 în acel moment când el pentru prima dată are legătura cu Arhonul. 1, 2, 3. Ok. Ce vizualizezi? Acum 13 vezi
Ok, a fost făcut preot aici. A fost în viața asta făcut preot. Legătura cu Arhonul este în timpul încarnării sau timpul preîncarnal? Încarnare. Încarnării. Care sunt împrejurările? Pe ce emoții s-a conectat Arhonul? Dorința de a crește spiritual, de a evolua, de a fi cineva în fața lui, ochii lui Dumnezeu. De a avea un Un îndrumă- drumător. îndrumător spiritual. Da, de a Mhm. avea un ajutor să gândea la persoanele enoriașe. Enoriaș. Mhm. Mhm. A primit cu milostenie darul divin. Darul divin, în Mhm. ghilimele, da? Da. Ascensează pe linia lui temporală și observă cum acest dar divin se manifestă în încarnările lui. El are mai multe, are 58 în total, de ca preot, cum a profesat. De fiecare dată este făcută conexiunea cu Dumnezeu, cu Iahve, cu Lucifer și cu Satan, mult mai puternică, mai Mhm. înropită. Este accesată cunoașterea lui și de altă dată și folosită de către aceștia împotriva lui și împotriva umanității. Este pus rând pe rând câte toate darurile lui pe care le-a avut și le are ca parte subliminală, că tu și de asta nu poți să facă nimic, în asta nu poți să accesezi nimic, din cauza că rând pe rând le-au ocupat pe toate. Le-au pus lanțuri peste tot. Însă aici, în viața asta, adică în prezent are lesă, dar în alte vieți are ba la mâini, ba la picioare, ba la brâu, ba la spate. Este blocat total. Și are linia toată deschisă, tocmai ca să poată să fie ținut. Cumva lesa asta are activată pe toate, are butonul de comandă pe toate. Ciprian vizualizează consecințele Da, înțelege, dar că legăturii nu. divinității lui, așa numite. Da, zice că de mult mi-am dat seama și cu ei, mintea mi-a transmis, uh, mintea și fapta, realitatea. Au văzut-o, mai ales în ultimii ani. Cristina, mergem la 3 împreună la momentul preincarnal, din acea încarnare când pentru prima dată este efectuată legătura cu acest arhon. 1, 2, 3. Ok, acolo era în legătură cu un dracu reptilian și a spus că s-a săturat să mai trăiască așa cu el. Pe frecvențele astea că el vrea să experimenteze și legătura mai spirituală, vrea să aibă parte și de o viață mai bună de înălțare, nu numai de asuprire, nu numai Mhm. de război, nu numai de lupte, de fugă, vrea să experimenteze și ceva mai profund. Și apoi i-a spus că îi dă un contract știe el cu cine are un partener Mhm. cu care mai colaborează, adică Arhunul, și poate da o viață mai pe placul lui, să dezvolte spiritual. Legătura cu dracul reptilianul se mai menține și în prezent. Da. Bine, Cristina, mergem la 3
în acea încarnare când pentru prima oară el face cunoștință cu acest dracu reptilianu. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Ok, era în Africa și a fost ales drept sacrificiu, fiindcă erau niște erupții vulcanice și a fost ales ca sacrificiu de către cei de acolo. Cum patrioții lui, cum Da, el este conștient, da, este conștient, o- este speriat. este, el se oferă sau este în frică enormă din cauza alegerii lui? N-are de ales în sensul că nu-i cunoașterea ca astăzi că te poți împotrivi. Nu, atunci era lucru mult mai simplu. Trăiești, te naști, treci după un program, mori. Era simplificat la maximum, da, Da, programul vieții, da, da? dar el era în frică. Nu-și imaginase că o să sfârșească astfel. Mhm. Vrea încă să aibă copii, vrea să aibă familie. Văd că se uita și se gândea la cineva în momentele de teroare. Pe ce emoții se face puntea asta de legătură cu dracul reptilianu? Pe frică? Da, frică, sacrificiu. Mhm. Și în acest moment are loc, ce oferă dracul reptilianu pentru... Nimic. Adică ușurință Mhm. îl pune într-o transă, dar nu-i oferă De a nimic. face trecerea cu ușurință, da? Asta e un cadou pentru el, așa numit, da? Trecerea la dragul reptilian a fost momentul s-a sacrificat. Cristina, te Mă aud auzi? Stai puțin că rău. s-a Da. întrerupt. Acum, Cristina, la 3 revenim în acel spațiu, în acel timp, împreună cu Ciprian, când pentru prima oară se face conexiunea, această punte cu dracul reptilianu. 1, 2, 3. Ok. Mhm. Care sunt împrejurările? El, prin faptul că a fost în acel trib, deja Mhm. a avut acces. Mhm. Da. Tribul respectiv era sub influența lor și a mai multor entități care îi direcționa în funcție de necesitățile lor să dea mai multe energie. Mhm. Văd că atunci cu tremurul a fost instalată teama și panica printre ei. De fapt, nici măcar nu a erupt nimic, niciun vulcan, pur și simplu doar să le inducă teamă. Mhm. Erupția Și l-a aruncat vulcanului degeaba. a fost provocată sau folosită doar ca moment de inducere a fricii? A fost folosit treptat, de mai multe ori de-a lungul anilor. Mhm. A indus oarecum, din cauza că activa într-un fel, pe dedesubt, entitățile. Dar în același timp era natural Mhm. să se întâmple lucrul ăsta. Mhm. Din ce cauză a fost selectat Ciprian pentru a fi... Era mai mic, mai plăpând, mai slab.
avea frica, nivelul de frică mai În înalt. metafizic, era cel potrivit. Era cel care încă nu era sub sigiliul lor. Mhm. Era prea pur ca să Da, treacă, trebuia să să-l aibă un treacă cu sigiliu. vederea. O Cu vederea. inițiere prin foc. O inițiere prin întuneric prin foc. Mhm. Bine, Cristina, mergem la 3 împreună, la un moment când Ciprian este un pic mai conștient, unde putem să-i oferim informațiile despre cele ce se vor întâmpla, Neinterferat? neinterferat, da. Mhm. La 3, 1, 2, 3, este așa moment. La intrare pe pământ. Mhm. Bine, este momentul preincarnal, da? Prima lui intrare pe Terra, da? Da, Mhm. da, este la câteva sute de mii de kilometri de Terra. Mhm. Bine. Intrăm în contact cu Ciprian. Așa, Ciprian face conexiunea. Încearcă să facă conexiunea. Este depistat după frecvențele lui. Da, este. Mhm. Aici pe pământ l-au hibridizat destul de mult Ca să și l-a fie. amprentat și s-a reunit. Mhm. Bine. Acum e momentul potrivit când Ciprian poate să-și transmită lui toată informația care a fost deschisă în Da, urma investigației noastre despre toate alegerile lui, despre toate consecințele care vor fi în urma alegerilor lui. încheie anunțul ACPT, arată cătușele, îi arată Mhm, dispozitivele, îi arată stilul lor de a-l prinde, de a-l păcăli. mhm. Îi spune că nu lăsa să întâmple lucrul ăsta, pur și simplu întoarce-te, pleacă. A noi de noi aici. Ce am vrut să experimentăm nu e aici. Aici doar o lume parazitală. Sunt alte lumi 3D, 4D, 5D, mai bune de experimentat. Cristina, întreabă pe Ciprian care vrea să experimenteze pe Terra dacă îi pot oferi și eu careva informații care pot fi utile pentru el, cum poți experimenta în această lume parazitară, cum o poți folosi pentru a ascensa în dezvoltarea ta spirituală, treptat, sub controlul tău Okay? personal. E- Mai întâi se ascultă el pe el și pe urmă zice Mhm, că mhm. da. Bine, bine. E ca și cum s-a dus la un copil să se plângă la un părinte, adică el la Mhm, el, mhm, un nivel de conștiință diferit și îl pune în temă. Celălalt stă, nu e atât de emoțional, nu are corpul emoțional atât de încărcat. E mai mental și atunci se uită la tine, se uită la ceea ce zici, zice că da, vrea să descarce informațiile, mai are de pe alte părți informații de pe Terra, din două părți, dar nu sunt relevante pe ceea ce a vrut el să experimenteze. mhm. Vrea să facă o simulare cu aceste informații pe care le-a primit, cum va fi, cum vor fi experiențele.
Întreabă simulare dacă cum are el pe navă în momentul în care vrea să ia cursul printre corpurile celeste, ca și cum ar conduce o navă, gen, dacă simulare în Mhm, sensul mhm. ăsta. Merge vorba de o linie temporară sau un portal experimental de simulare, pentru a aplica toate datele, toate cunoștințele pe care sunt oferite, să le aibă ca date inițiale până. Da, ok, priceput despre ce vorba, da, o să da. Mhm. Bine, o să deschid la 3 un portal de simulare pentru Ciprian, unde va putea aplica toate datele oferite de Da. către Ciprian din prezent și de mine către Ciprian care vrea să experimenteze pe Terra. 1, 2, 3. Poate intra la 3 în acest portal. 1, 2, 3. De cât timp are nevoie să experimenteze pentru a primi o decizie cât de cât? Ok, 5800 și prin reg nu vegetal și animal. Mhm, mhm. 5800, da? Mhm. Bine. La 3 activizăm acest portal. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 5, timp în care Ciprian va experimenta timp de 5800 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portalul 1, 2, 3. Care este reacția lui Ciprian? Ce? O zic că nu se aștepta să fie atât de dens. Mhm, Simte ca și cum ar fi dormit, s-ar fi trezit. O simulat realitatea asta așa densă, mhm, 3D. mhm. Da, o zic că nu au luat lucrurile toate în calcul. În niciun caz de acolo nu s-a aștepta la așa ceva, la o uitare atât de densă, grosieră. Nivelul de conștientizare acum are mult mai mare. Poate ține sub control tot, se simte mai liber, Dar o zic că mai. în continuare vrea să intre, nu Mhm, se întoarce. bine, foarte bine. Dacă dorește să iei în calcul toate datele oferite de către Ciprian de astăzi și de mine ca Da, date importante pentru experimentele lui, le poate activiza la 3. Dorește? da. La 3 le activizează 1, 2, 3 și la 3 le sincronizează pe linia temporară a lui. 1, 2, 3. Așa. Mergem la 3 în acel moment când trebuia să aibă loc sacrificiul lui. 1, 2, 3. Nu mai are viața. Nu mai are. A hotărât să nu mai. Bine. La 3 ne întoarcem în aici și acum. 1, 2, 3. Scanează încă o dată frecvența reprezentanților lumelor întunecate inferioare. 1, 2, 3. Ok. Un număr mult mai mare. 3851. Care a avut contact, i-a observat, au făcut acorduri pe moment, dar n-a niciunul în câmp dintre ei. Mhm, Ca și cum am interacționat noi. mhm. A fost și aparțineau oamenilor, a familiei, au colaborat cu ei pentru ceea ce erau ei. Îi vedea pe ei ca ei, în sensul ăsta. Are Uh, frecvențele lor. De ce cauză s-a mărit numărul de
Din cauza că au ales liber să conștientizeze că aici e o lume coruptă, Mhm. nici cu ei, nici împotriva lor, trăim pe lângă ei, interacționăm cu ei. Mhm. Au Are o, făcut schimb pe schimb mhm. Are o dependență de ei, energetică? ca să trăiască în Da. Matrix, da. Da, au ales el să dea cotă parte de energie, să fie lăsat în pace. Sau poate că asta este normal pentru el? Socoate că da, dar este sub influența Cui? tuturor energiilor care s-au acumulat, dând Mhm. energii în felul ăsta. Tot a fost oprimit în câmpul lui alte informații că e normal, trebuie să dea mai mult. Nu s-a Este. curățat deloc de când a intrat, Mhm. după ce i-am dat acum de pe Mhm. navă. Până Mhm. acum nu s-a curățat deloc din nicio amprentă energetică. Nu este conștient de lucrul ăsta, nu vede, nu le vede și Mhm. pur și simplu s-a încărcat. Din ce cauză n-a luat în considerație informația? A socotit că nu este importantă? Ba da, foarte important să zice. Au ales atunci Da. ca parte subliminală conștientă și au menționat conștientizarea. Nu mai făcut contracte de sclavie, Mhm. ca și cum suntem noi în fizic, că dăm, primim un salar Colaborăm. și dăm, Colaborăm. da, așa, așa, da. Vrea Ciprian să simuleze și altă posibilitate când nu este așa colaborare? Zice că da, acum după ce a făcut și este aici, au văzut că mai sunt oameni treji care nu colaborează cu ei. El atunci nu a luat în calcul lucrul ăsta. Și acum îl vede lucrul ăsta și vrea să facă. Vrea să facă. Putem merge în acel moment când a avut loc prima simulare? Sau putem Nu, facem să aici pe facă loc? acum, Acum. facem, Bine. da, da. Mhm. Să se curățe de toate Mhm. energiile astea. Bine, la 3 deschid un portal de simulare pentru Ciprian, unde va fi experimentat fără conlucrarea cu toate entitățile. 1, 2, 3, poate la 3 intra în acest portal. 1, 2, 3. De cât timp A are intrat. nevoie de a experimenta această Ok, simulare? 580. 580. Așa. La 3 activizez acest portal. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care Ciprian va experimenta în timp de 580 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portal. 1, 2, 3. Ar trebui să facă mai des asta, nu știi de ce nu face. Pur și simplu, parcă s-o lua cu treaba și nu mai făcut. O scapa din atenție. Da. Importantul, ce este important pentru el. Care este acum părerea lui despre conlucrarea sau neconlucrarea cu entitățile? Ok, nu s-a văzut, acum se vede, își vede toate conexiunile, ce-o dat de fapt la schimb, că da mult mai mult. Da, zice că scutur așa. Sunt gata să pornesc o nouă viață. Fără pe ăștia, parcă începe să prindă ciudă puțin.
că tot acaparează oamenii. Da, Eu sunt o parte subliminală puternică, eu știu cine sunt. Da, nu mai stau mult pe aici, deci. nu mai stai mult pe aici, da. Da. Vrea să aplice toate experiențele pe care le-a primit pe linia lui temporară? Ok, de aici, de acum încolo și o să trimită și cunoașterea pe spate. Pe spate, da? Bine, la Da, 3 activizăm aceste experiențe filenului temporare, 1, 2, 3 și la 3 le sincronizăm cu trecutul, prezentul și viitorul, 1, 2, 3, am ce le știi să făcut. Da, bine. Cristina, s-a acum, luminat, s-a optimizat. acum scanează încă o dată această frecvență a reprezentanților luminilor întunecate inferioare, 1, 2, 3, Mi pare că e curat. e curat. Foarte bine. Deconectează de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum scanează frecvența dezincarnaților, 1, 2, 3. Ok, cei dezincarnați, dar dracu reptilie. Cu reptilieni dezincarnați în câmpul lui, da? Da. Câte entități vizualizezi? 2 și jumătate. Două și jumătate. Două Da, și o, acum, și o coadă, sau cum percepem noi o jumătate? da, e ca, jumătatea respectivă e ca un bolovan foarte mare, e o piatră foarte mare, o să aspecte neînțeles, dar nu se mișcă deloc, nu se agită cum se agită anumiți dezincarnați pe o anumită frecvență, că nu înțeleg și rămân Mhm, mhm. liniști. Pur și simplu ca o tumoare bolovan. Care este legătura dintre acest dezincarnat și Ciprian? Ok? Sunt aspecte de-a lui care nu au fost înțelese în alte vieți, când au fost avut război. Ok, o foamete foarte mare. Finanțe de război. Au prins două lupte Mhm. mari. Acestea două sunt aspectele lui. Da, și asta, tumoarea movilă bolovan, Mhm. e de pe partea lui mama, e de pe arbore. E pe arbore. Cristina, Ciprian face legătură cu aspectele lui pentru a le transmite informație utilă pentru aceste aspecte la 3, 1, 2, 3. Doresc aceste aspecte să treacă în spații care sunt mult mai benefice pentru ei, Da, cu o frecvență corespunzătoare. da. Bine, la 2, nu, la 3 deschid două portale consecutive pentru aceste două aspecte. 1, 2, 3. Pot pleca la 3 în aceste portale. 1, 2, 3. Plecat. Ok, ce a fost a lui ca structură? Torent, tort, filtrată la el, purificată. Mhm.
Și ce-a fost ca punte ce foloseau draco-reptilienii să trimită și-au închis, și-au sigilat. Așa. Nu mai este legătura cu aspectele lui, da? Da, nu, Mhm. e ok. Bine, închidem aceste două portale la 3. 1, 2, 3. Acest bolovan. Mergem la 3 în momentul când el se formează și observă care sunt împrejurările în care el rămâne în spațiul lui Ciprian. La 3. 1, 2, 3. Ok, îi adus de mamă în mod repetat. Ai o povară pe care o pun în cărcă. Este povara lui sau este povara mamei care i-o aduce lui? A mamei pe care o aduce lui. Și din ce El tot cauză? o mai dă jos, Mhm. el tot o pune, o aduce. Din ce cauză Ciprian acceptă povara mamei? Este povara ei, nu este povara lui. Zice că așa trebuie să facă din strămoșan generațional. Așa se face. E povara moșilor care ei trebuie să o spele, trebuie să contribuie, face parte din neam. Karm, zice. Îi pot transmite lui Ciprian careva informație Despre karmă, despre au zis. poverile altcuiva. Fiecare are experiențele lui, fiecare suflet, fiecare. Și nu este o datorie de a purta, fiecare își poartă a lui, sarcinile lui, povara lui, dacă o are, dacă nu o conștientizează ce este această povară. Și asta Au e, zis că cred că știe. Cam despre ce ar fi vorba, da, vrea informația. Numai că zice că toți am fi la fel în momentul că se acționează asupra noastră cu niște forțe și nu ne dăm seama. Și pe urmă trebuie intenționat să te uiți, trebuie intenționat că altfel nu vezi. Și poveri de genul, tot când le vezi, le-o dat jos și efectiv iar apar, zice. iar apar din ce Înainte, cauză? Din ce cauză? Are careva programe care se activizează? Sau de fiecare dată este programul reactivizat de către stăpânul povarei? ambele, de către fizicalitate, de către faptul că el e aici și tot se umple la ceva timp de programe. Mergând pe stradă, te umple de programele Mhm, societății, mhm. plus că ți se aruncă în cărcă. Ele vin în cărcă în momentul în care ți-ai scăzut puțin vibrația și au devenit pe o frecvență asemănătoare, ca un magnet s-a tras Mhm, cumva. mhm. S-a conectat la aceeași frecvență și primește toată informația de pe asta frecvență, toate programele. Da. Ciprian conștientizează acest fapt că este doar decizia lui să ia sau să nu ia, să se acordeze la această frecvență sau să nu se acordeze la această frecvență. Este. El zice că da, dar nu se uită în profunzime la o informație. O perie la suprafață orice informație rapid și trece mai departe. Mhm. Oricum. În felul ăsta, el tot adună bagaj, e o Mhm, mhm. modalitate a lui de a aduna amprente. Bine, Cristina, deoarece Ciprian are experiența cu simularea, îmi dorește Mhm. să efectuăm o simulare când
nu acceptă aceste programe din societate, aceste programe de pe arborele genealogic. Și ce nu are, da, o stimulare nu are dintre corpul mental și corpul emoțional o conexiune bună, ca și cum mintea acționează, corpul mental acționează de sine stătător, nu bagă emoționalul de seamă, Mhm, trece mhm, peste... mhm. Nu are conexiunea Mhm, mhm. convenită, da? Da, adăugăm și o Să-și optimizeze da, să toate optimizeze parametrii. legătura dintre mental și emoțional. De asemenea, în această simulare. Este de acord? Da, Bine. La 3 deschid un portal de simulare pentru Ciprian, care va acționa conform programării. 1, 2, 3. Poate intra în acest portal de simulare. 1, 2, 3. De cât timp are nevoie pentru a primi experiențele necesare? de numărat până la 5 Mhm. și mai apare 8. 8. Bine. La 3 activizăm acest portal de simulare. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 5, tipul în care Ciprian va experimenta timp de 8 încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portal. 1, 2, 3. Cum se simte acum Ciprian? Fără Mai de... întreg. Mhm. Dorește să activizeze toate experiențele pe care le-a primit în portal pe linia lui temporară? Da, dorește. Zice că Mhm. de ce nu a făcut asta? De ce nu s-a gândit el să facă asta? Nu era cooperarea dintre mental și emoțional. Da. Bine, la 3 activizăm aceste experiențe pe linia lui temporară. 1, 2, 3. Și la 3 sincronizăm pe toată linia temporară trecut, prezent, viitor, aceste cunoștințe. 1, 2, 3. Ok, ok, ok. Tot îi spune lui mama lui stop, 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 stop. Și nu numai mamei, spune tuturor. Nu vreau programul ăsta, nu vreau generațional lucrul ăsta. Comunică foarte bine cu celelalte părți subliminale Mhm. înainte de a veni încarnarea asta, spune ce nu dorește, cumva le simte dinainte ce vor să trimită, le simte intenția și se oprește, se întoarce și zice nu, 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 nu. Nu e în avantajul meu să primesc. Fiecare cu desaga lui, fiecare cu bolovanul lui, da? Da. Cristina, ce disconfort în această încarnare îi aduce acest bolovan? Această, Ok, se conecta. Emoțiile e legătura de părinți. Vină. emoțiile de vină, Da. Remușcări. remușcări, relațional cu Coai lui. fost, cu părinții lui, dar cu fostele soții erau, Pe el zice că nici nu le bagă în seamă. Nu sunt relevante. Zice că alegerea a fost, vorbim de linia care a trecut mhm, și partea subliminală, cel de acum, nu este cea de la începutul sesiunii. mhm, Sunt alegerile celuilalt, zice. mhm, mhm, cu care de acum nu vrea să aibă multe legături, Da, da? zice că erau pur și simplu canale deschise, era sub amprente, sub jug, era în închisoare mentală, i s-a dat, o primit ceea ce i s-a dat. Era foarte multă karmă implicată. Cristina, mai este
linie temporală veche? Amprenta, da. Da. Nu ars-o. Ciprian este de acord să o lichideze Ardă, sau... da. Mhm. Dacă vede Bine. că se poate Mhm. reactiva imediat. La 3, deschide un portal de anihilare. 1, 2, 3. Ciprian poate singur să o arunce această linie temporară veche, care nu mai este nici Da, într-un o bag eu caz. pe toate. Mhm. Așa, a aruncat-o. La 3 închidem acest portal. 1, 2, 3. Cristina, acum te deconectezi de frecvența dezincarnațiilor a 3. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor loviturilor magice, tuturor influențelor magice, a tuturor formelor de gândire negativă programate în programele magice negative. 1, 2, 3. Nu? Spune că orice intenție venită, fiindcă asta este magia, orice intenție venită spre el, deja frecvență, vibrație este trimisă automat înapoi, Mhm. A expunizată. conștientizat, având Da, informațiile, a conștientizat el ca aceste. parte subliminal, da. Au Mhm. spus că ar trebui totuși să-mi iau mintea și o deprăfuiesc, să aduc toate informațiile în minte ca să cumva să facă conexiunea dintre el și minte acum. Dorește să sincronizeze toată informația cu toată mentalul lui, Da. o poate face la 3. Sincronizăm toată informația cu tot mentalul lui. 1, 2, 3. Se simte mai bine, Ok. mai încrezut. Da, numai că știi ce, acum apare, se simte mai, dar chiar și cum n-ar avea loc, așa că simte nevoia de a face loc în minte, de spațiu. Are nevoie de Să-și, spațiu din pentru a sine, acumula careva cunoștințe. Pentru ce are nevoie de spațiu? Spațiu da. liber? O Ai, poate. informația asta, gen, mentalul, e într-un fel, e pe spațiu, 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 Mhm, spațiu, mhm. conștientizarea, peste conștientizare, dar cumva el se referă la mers în sine și de făcut mentalul lui curățenie în el și de pus pe altă vibrație tot ce a pus, din cauza că simte că s-au amestecat vibrațiile. Mhm, mhm, mhm. Are nevoie de o curățire, de o aranjament conform Da. la un principiu. Bine, tot spațiul mentalului depinde de deciziile lui, este spațiul lui, sunt deciziile lui. Dacă ia o decizie pentru a efectua această ordine, ține doar de el. Vrea să o efectueze? Da, ci ca la o mașinărie. Mhm. La 3 efectuează această ordine. 1, 2, 3. El merge în sine de 17. Aș curăță mintea, începe să dea afară orice program religios, din social, tot. Tot, de grădiniță, de când eram, tot. Tot Care care, spune că nimic nu e real, nimic nu e da, real, totul noi e creăm pentru a realitatea. afecta, Da, afecta mentalul, afecta, da. da. Și pune și mărește câmpul, Mhm. pune inteligență, pune dragoste, iubire, fericire, compasiune, înțelepciune, discernământ, ok, pune în mental forță vitală, ai decizia lui,
poate experimenta cu toate instrumentele pe care Mhm. mentalul le poate avea ca... Da, își descarcă, are deja pachete, foldere cu care au activat în mai multe vieți, în mai multe universuri. Le ia și le descarcă aici mental, optimizează, instalează programele. Efectiv, îl văd că face ca pe un calculator, ca pe într-o navă. Bun, introduce și mintea înapoi. Mhm. Ok, mulțumit. E mulțumit. Mhm. Cristina poate face, poate oferi și careva informații și pentru noi utile. Înțelege ce nu știm și voi faceți la fel, zice. Bine. Zice că asta e metoda lui de a face curat un dulap de mai mult timp. E cumva pe măsură ce înaintează sau scade în vibrații, el tot mai face compartimente în sticuri, Mhm. face cumva și tot le Mhm. pune deoparte. Conștientizează faptul că nivelul lui înalt de vibrație îl menține în acel spațiu care este protector pentru el. Spune că oriunde suntem în protecție, oriunde suntem în spațiul respectiv, doar iluziile sunt cele care sunt mai puternice, le acceptăm ca fi mai puternice. Mhm. Da, conștientizează faptul cum ar putea iluziile percepe Zice că da, da, realizează acum că e în sine, doar el. da, faptul Mhm. că e aici, când coboară, m, experimentează de fapt în fizicalitatea asta, își pune o iluzie și atunci devine cu totul altfel, altă experimentare. Bine. Cristina, la Da. 3 te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. Acum la 3 scanează frecvența tuturor chipurilor, implanturilor, convertoarelor de energie de orice tip, cu orice scop, din civilizațiile spațiului întunecat, la nivel ADN, la nivel celular, la nivel energetic. 1, 2, 3. Ok, are unul făcut el, mental, ca să-l alerteze de toți introși de frecvență joasă. De frecvență Îl joasă. alertează, da, de ce îl alertează Mhm, ca un clopot. mhm. Are nevoie de acest chip în continuare, Ciprian, al Deci că lui. da, Vrea să-i facă careva modificări. îmbunătățiri, dacă știi tu cum să-l optimizezi, da, e mai mult decât bucuros să primească. Da, îi pot oferi informații. La 3 formez o sferă energetică de frecvență înaltă, frecvența absolutului, 1, 2, 3. O informez cu informația care poate fi utilă pentru acest chip, 1, 2, 3, și eu ofer 1, 2, 3. Poate face upgrade la acest chip. Ok, curăță chipul. Mhm. Și uite să vadă dacă nu este amprentat de nimeni. Poate, Să iar peste ea. poate controla dacă nu am inclus careva programe ascunse, Virsate. virusate, da. Ah, zice că sunt anumite lucruri care
Sunt perspective diferite a același lucru, Mhm. în sensul ăsta. Doar el singur hotărăște ce poate fi de folos, ce poate pune pe pauză, ce poate arunca, șterge. Optimiza, îi hotără să păstreze. Mhm. Mhm. Ei reinstalează de tot programul. Bine. Cristina, la 3 te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează la 3 frecvența tuturor entităților parazitare astrale fără inteligență sub formă de larve sau alți paraziți astrali. 1, 2, 3. Da, are tot în timpul somnului. Ok. Mhm, Zic că pe ăștia chiar n-am mai fost atent la ei. N-am mai luat în seamă. Sunt gunoierii universului. Activează peste tot. Zice că acum ce să fac? Ce să... Da. Ia decizie, că nu mai vrei așa să accepti să... Ce frecvență proprie are acești paraziți? Ok, se duc până la minus 750. Ce mai... O frecvență, e o bandă până la minus 750 sau e o frecvență fixă? Ei sunt de frecvență în gen minus 7, minus 5, așa. Aha. Dar unele lucruri pot să ducă până la minus Mhm, mhm, 750 din cauza că activează alte lucruri, alte portale, mhm, alte entități colaborează sau sunt animale de companie a mhm, altor mhm. entități. Bine. Cristina, la 3 acționez cu o scară largă de vibrații, de la plus 7 până la plus 750 pe pe întregă bandă, fiind ca un șoc prevențional. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, care este E curat. e curat. Minunat. Da, s-au îndepărtat toți și au zis că pune în chip asta în a lui și un program de îndepărtare, spălare automată a Mhm. entităților astrale de gen. De alertă și startarea Da. programului. Bine. Cristian, la 3 te deconectezi de la această frecvență. 1, 2, 3. Acum, la 3, scanezi care este starea chakrilor a lui Ciprian. 1, 2, 3. Prima chakra. Ok, stare bună. Are o anumită neînțelegere la chakra 2. Mhm. Ok, și ar trebui optimizat cu celelalte două câmpuri, câmpul mental și câmpul emoțional pe cel sexual. Mhm. Bine, Cristina, la 3 sincronizăm, optimizăm. Începem cu chakra întâi, Mhm. cu emoționalul, cu mentalul, cu energetica. La 3. 1, 2, 3. Așa. La 3 optimizăm, sincronizăm a doua chakra cu mentalul, emoționalul, energeticul. 1, 2, 3. Ei s-a mărit, s-a dilatat câmpul sexual și se armonizează cu celelalte trei, totul devine o sferă întreagă, frumos armonizată. Mergem la chakra a treia și la 3 armonizăm și sincronizăm cu toate corpurile. 1, 2, 3.
Ok, autoritatea lui este altfel acum. Mhm, Prin urmare și discernământul. mhm. Sincronizăm la 4, la 3, chakra a patra cu toate corpurile lui. 1, 2, 3. Mm, ok. Da, s-a Mhm, deschis tot mhm. pieptul și s-a umplut totul de lumină și s-a cuprins așa pe tot. La 3 sincronizăm chakra a 5 cu toate corpurile lui. 1, 2, 3. Ok. Iarăși s-a mărit, s-a optimizat, s-a Mhm, curățat. mhm. La 3 sincronizăm și optimizăm chakra a 6 cu toate corpurile lui. 1, 2, 3. Ok, îi Mhm, place. mhm. Era. Avea și Așa. înainte. Da. La 3 sincronizăm și optimizăm chakra 7 cu toate corpurile lui. 1, 2, 3. Ok, au schimbat modul de manifestare, au schimbat modul de înțelegere, de aducere a informațiilor. Mhm. Alinierea pur și simplu îl aliniază cu toate aspectele din ea, Așa. La din 3 întreg. optimizăm, sincronizăm funcționarea chakrelor împreună. 1, 2, 3. La 3 deschidem un flux energetic din frecvența absolutului care cade peste câmpul lui Ciprian și elimină, purifică toate resturile energetice, toate amprentele străine și energetizează complet câmpului. 1, 2, 3. Ok, o mini bombă atomică. Ok, lumină. Mhm. Bine. Cristina. Da. Cristian. Ciprian era un fumător. Îmi poți spune cine este autorul acestui program, pe care îl avea Da, a venit un reptilian în față. acum, da? El era divină. Cipri. Divină, dar prin programele pe care le avea. Adică Mhm, nimeni nu se poate atașa de mhm. cineva dacă nu are deja un program. Acum mai este acest program? În fizicalitatea lui, în mintea celorlalți. Ok, poți să optimizezi astfel încât ceilalți să nu mai proiecteze asupra lui fumatul? Să nu mai influențeze, să nu mai aibă nicio... Da, Dorește să-și schimbe un toate... program, da. Mhm. Bine. La 3 el poate aplica 1, 2, 3 și la 3 el poate activiza în energetica lui 1, 2, 3. Ok, au pus bariere, au Mhm. curățat tot ce era, Cristina, la s-a încurat. 3 o invităm în fața lui pe mama lui. Ciprian, 1, 2, 3. Observă care este legătura Karmatică dintre ei, karmatic, e în da? momentul de față incapacitată, incap- nu poate să meargă. Ea, Ea nu în poate să momentul de meargă. față. Ai Da, văzut? Eu nu ți-am comunicat asta. dar nu, ea nu se poate, stă așa ca mari picioare legate, ca sirena, ca, Mhm. na, Mai există ceva legături
De karmă, da. Bine, era. Că eu acum mă uit pe Mhm. Karmatice, am în a vedere fost, karmatice, da. noduri karmice. Nu, numai dacă acceptă el. În momentul de față, noi se uită la ea și doar dacă acceptă Mhm. Mhm. să reia scenariul. El controlează toată situația. El singur decide, da? E Da. capabil de a decide de unul singur. Nu mai este impus decât în mama lui să facă careva mișcări care nu-i... Ea trimite în continuare, sub anumite influențe și o să trimită în continuare atât timp cât este sub Mhm. influențe programele respective. Îi Mhm. radiază, știi cum se simte căldura, ea radiază programele respective, fiindcă e și într-o bolă în care Mhm. spune că totul ar trebui să fie conform karmei, conform Mhm. scenariului. Mhm. Cum vor derula uh, evenimentele dacă va fi o purificare și pentru mama lui? Văd că s-ar putea desface de picioare. În energetic, nu știu ce este în fizic, de ce boală. Mhm. Mhm. Bine, Cristina, deconectează-te de la aceasta. Poate mama lui pleca la 3, 1, 2, 3. Îl invităm pe tatăl lui în fața noastră. 1, 2, 3. Observă care este nodurile Acum, karmice. într-un fel de posesie, în posesie, nu într-un fel. Tatăl Adică lui este în e posesie, da? da, cu o entitate mare. Cum se Se vede ca și o răsfrânge? se percepe ca și cum mare. E foarte impunătoare. Ok, era unul dintre cei care îl, îl, îl puneau jos, îl plecau pe el și îl Mhm. înrobeau. Prin el s-au instalat foarte multe programe Programe. de robie. Acum, Ciprian este conștient de acest fapt? Mai acceptă careva programe? A zice că știi că n-ar trebui să accepte, dar e oarecum indiferent. Să uit la ei și nu știi care de experimentat împreună. Mm, nu are reținere că să nu experimentezi înapoi. Mhm. Știi? Nu are conștientizarea că nu, să nu facă, să nu intri, că își produce Vrea alte să, vrea să, pagube. vrea să experimenteze și altă abordare la... Cum să gestionezi cu... Da, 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 vrea. vrea. 3 vieți. 3 vieți. Bine. La 3 deschide un portal experimental pentru Ciprian, unde va putea găsi soluțiile cele mai optimale pentru conviețuirea cu părinții și cu entitățile pe care le au părinții în câmpul lor. La 3 deschide acest portal 1, 2, 3. Poate intra la 3 în portal 1, 2, 3. Activează la 3 acest portal 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care se va finaliza experimentele lui Ciprian. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portal. 1, 2, 3.
Așa, dorește să activizeze toate experiențele pe linia lui temporară. Da, dorește să l-a pus pe gânduri și a zis că după asta o să facă el singur un șir de portal cumva, cu fiecare parte subliminală să experimenteze ceea ce își dorește. Mhm. Minunat! A ieșit mai mult pe gânduri cumva, da. Este decizia lui, o poate efectua după algoritmul care singur și-l dorește. Bine. Activizăm aceste schimbări în linia lui temporară. Da, vrea, o învățat cum o experimentat acolo, cum să experimenteze, cum să Mhm, aibă o viață să nu fie copleșit, mhm, influențat, dator cu nimic. mhm. Bine, la 3 activizăm această experiență în linia lui temporară 1, 2, 3. La 3 sincronizăm toate experiențele pe linia lui temporară trecut, prezent și viitor 1, 2, 3. Așa, la 3 Cristina poate să plece taică sau 1, 2, 3. Cristina, de ce cauză Ciprian s-a născut prematur? Karma. Karma. Mhm. Karma ca o prima cătușă să-i fie prepusă în felul ăsta. Mhm. Din ce cauză a fost internat mult timp? Tot 8 luni a fost internat în spital. Ca să fie obturată conștiință. Mhm. Ca să n-aibă nimic de spus, nimic de ales. El, programul normal pe care o are o parte subliminală în momentul în care intră într-un corp, a fost distorsionat în momentul ăla. Mai ușor de gestionat dacă sunt nereguli. De ca și cum intri în casă, îți punem sisteme de supraveghere, îți punem toate dispozitivele necesare de noi și tu pe urmă să intri în casa respectivă și să te comporți. Nu mă refer ca metric, ci în corpul lui. Efectiv, el, partea subnală că nu a intrat, nu a intrat în timpul nașterii, în burtică când era, ci mai încolo. Mhm. Procesul lui de acomodare cu corpul a durat 3 ani de zile și abia la 8 s-a simțit stăpân, adică complet înăuntru. Cristina, care este la momentul dat, cu schimbările care s-au efectuat în câmpul lui Ciprian, relațiile cu sora? Le observi? Nu a perceput că există, ea avea mai multe frustrări decât el. El a fost taxat pe altceva. Mhm. La Nu moment, vedea. la moment care, cum vezi situația? Nu are niciun sentiment negativ față de ea. Mhm. E o parte subliminală, îi place, este drag de ea. Mhm. E foarte bucuros să experimenteze pe un aspect cu ea. O să facă să simtă bine cu ea. Așa, Și mai ales acum, noile date, de-abia așteptă să o vadă. foarte bine, foarte drăguț. Da. Întreb și cum vezi relațiile cu cumnatul lui? Stă mai mult departe. Are Detașat. limite puse. Da, are limite puse față de el, dar stă departe. Totul este legat de atitudinea cumnatului față de el.
Da, programe, da. legături. Faci un pas, fac un pas, mă dau înapoi Da. cu bariere. Cristina, la 3, spune să extragă copilul din el. 1, 2, 3. Nu are copii interior, dar îl scoate, da. Mhm. Observă, are careva traume, careva... Spune că orice persoană, copilul lui interior, are măcar o traumă de a se naște, cu programele prin care trece, se Mhm. produce un mic șoc, o mică amprentă. Ea este curățată în mod automat, dar cumva rămâne. Rămâne. Da. Relația copilului, când era copil, era un pic restrânsă cu tatăl lui. El poate să-l îmbrățișeze, acest copil, și să-i ofere toată dragostea, toată căldura Da. de care are nevoie, să-i spună că el tot timpul este cu el tot timpul sunt împreună, va primi tot timpul orice susținere din partea lui, poate fi liniștit, poate crește liniștit, se poate dezvolta liniștit. Da, se îmbrățișează. Mhm. Și la 3 se pot contopi. 1, 2, 3. Și au o senzație de calm și de pace. Mhm. Ciprian dorește să află de vârsta lui. Mi-a spus astrală, este așa o vârstă astrală, o putem uh, exprima în... Da, da. Adică ce e relevant pe înțelegerea lui, da, ok. Mai întâi o să încep cu ce experiență a avut cu mama Da, lui. 48 de experiențe aici împreună înainte pe vechea linie. 58 cu tatăl, relevante, deși ei au mult mai mult, au 78 și ca altfel de parteneri nerelevante pe ce probleme a avut acum. Așa, el a venit acum din sine de 17, a mai fost în 4 universuri și numărul tot, te rog, să vină în vârsta. la 3 îți vine cifra care arată vârsta lui. 1, 2, 3. Ok, în universul ăsta 17.000 de experiențe. În alte univers 4.875.000. A venit vârsta ca experimentare. Mhm. Care a fost ultima lui încarnare? Marte este Venus. Cristina, la 3, în fața 1, 2, 3. Așa. Formezi în materie absolută un filtru între Ciprian și 1, 2, 3. La 3, Da? prin intenție, Ciprian își retrage toate energiile, toată informația legată de el, care va fi filtrată și va fi atrasă în câmpul lui. 1, 2, 3. Când procesul se va finaliza, mă anunți.
El oricum am mai făcut asta acum când am dat linia, au schimbat anumite O lucruri. schimbat. Da, acum o selecționat din fost timp doar ca să fac ceea ce are în minte nevoie. Mhm. El conexiunea nu-l mai are, stringul nu-l mai are. Gata, s-a finalizat și Mhm. procesul ăsta. Mhm. Bine, la 3 deschid un portal și arunc acest filtru. 1, 2, 3. Închid portalul la 3. 1, 2, 3. Acum, prin Da. intenție, Ciprian expediază toate programele, toate energiile care nu sunt ale lui, către și aparțin ei. 1, 2, 3. Ok, prin jurul lui, pe obiectele din jurul lui. Da, tot. Mhm. Se Bine. expediază înapoi. Mhm. Sunt careva programe interesante care a depus ea pe el? Da, și legate de bani și legate de ciudă. Um, Absăneală, să nu aibă parte. Mici blesteme, aș Nici putea zice. blesteme. Da. Așa, atente, nelegate de magie, da? Blesteme. Să și le ia înapoi. Îl afecta într-un fel sau altul? Vechea linie, da. Mhm. Vechea linie. Când se finalizează procesul, mă anunț. E gata, e gata. Mhm. Bine, acum Ciprian poate forma o sferă energetică din materie absolută. 1, 2, 3. O informează cu dragoste, cu bucurie, cu pace și o poate oferi, spunându-i că îi mulțumește mult pentru experiențele care le-a primit în conviețuirea lor. Experiența o păstra, dar nu mai are nevoie de ea pentru a experimenta. Așa. Și la 3 deschide un portal unde ea se poate retrage. 1, 2, 3. Cristina, Ok. Da. mergi pe linia temporară a lui Ciprian la 5 ani în viitor. 1, 2, 3. Cum îl vezi pe Ciprian? Ok. Mai detașat, umblând, liber. Ok, merge și în concedie, merge să plimbă. Pur și simplu îi place să meargă, să parcurgă kilometri întregi, în liniște, cumva cu el. Fie că este vântul, fie că este zgomotul apei, el merge. Mhm. E tot ce nu, cumva ce nu a avut parte acum de libertate să facă, de a simți cu el. Este singur? O parte, da, vine și o doamnă Vine mai și o încolo. doamnă. Da, prima parte este singur, în care el se recolege, se învață partea lui, mintea lui, cu partea subliminală să coexiste, să Mhm. colaboreze, pe care are loc și pentru o doamnă în viața lui. Mhm. Are succes în afaceri? Da, mai pare detașare. Mhm. Care este? Afacerea e energia lui, e modul lui de a se gestiona pe el. În momentul în Mhm. care el se gestionează el pe el, atunci și afacerea respectivă se schimbă. Și în felul ăsta este influențată, fiindcă el este mult mai stăpân pe el. Care este starea legată de trezirea lui spirituală? Cum o
percepe dezvoltarea lui spirituală? Sau a doua trezire o percepe. Ca și cum ar fi, gen, ca și cum că este în controlul universului lui, că el este Mhm, puterea, că el este cel mhm. care decide. Acum au văzut ce pot să facă cu o informație pe nivelul ăsta și au văzut și faptul că, gen, dacă se uită, observă și mai pot să facă încă ceva și încă ceva, strat cu strat, să decide el să acționeze el. Mhm. Bine. Cristina, la 3, suntem aici și acum. 1, 2, 3. La 3 ți vine cifra legată de nivelul de conștientizare înainte de sesiune și a doua după sesiunea noastră de astăzi. 1, 2, Între ce parametri? între 1 și 10. Mă ierți. Ok. Înainte 7 și acum 9.3, 9.5. Mhm, mhm. Întreabă partea lui subliminală ce mesaj are către Ciprian la acest moment la 3. 1, 2, 3. Ok, o să pot să activez oriunde, atât cât el te sprijină ca energie, sunteți focusat, reușiți. Tu deja o ai pe asta, poți să continui. Nu mai este în aceeași uniune cu drumul tău spiritual. De asta simți nevoie de altceva. Cristina, care este nivelul de conexiune a conștientului lui Ciprian cu partea lui subliminală? Dacă luăm de la 43%, 33%, 43%. 43%. Mhm. La 3 expediez un flux energetic din frecvența absolutului către acest canal pentru a-l energiza, a-l lărgi. 1, 2, 3, se purifică, Da, se canalul lărgește. dintre ei, da. Mhm, Ok, să fac un canal larg între el și partea subliminală. mhm. Care este modalitatea lui Ciprian de a primi informația de la partea lui subliminală? Ce Directă prin acțiune. ar trebui să se conecteze prin intenție cu partea lui subliminală? Da, mă conectez cu partea subliminală. Mă conectez cu partea subliminală, acționez așa, adică dacă îl ajută să vorbească ca eu și cu un prieten, ca și cum partea subliminală, vreau lucrul ăsta. Fac, pun intenția. Da. Și vei primi o soluție, vei fi tot timpul în căutarea Da. soluției împreună cu partea subliminală. Vei primi Până acum le răspunsul. dau și prin visii. Mhm. Dar el este partea subliminală. În sensul ăsta, el trebuie doar să conștientizeze faptul că este o iluzie, că nu este partea subliminală, că ar acționa diferit. Pur și simplu, îi intenția, tu ești stăpânul în universul tău, tu ești suveran, tu decizi. Tu îți creezi Da, tot, realitatea. realitatea. Ciprian, care au fost stările tale în timpul sesiunii? Câteodată mai simțeam pe chakra corona activare mai mare și am un sfert de oră am simțit o presiune aici, la pomeți, dar foarte de scurtă durată. Mhm.
Cristina, care a fost cauza deconectării? La ce deconectare te referi? La problemele de conexiune sonore la începutul sesiunii. Armonizarea mea cu locurile unde sunt acum, Mhm, mhm, clar, că mi-am clar. mutat locul, Da. oraș. Cristina, la 3 scanează pe toate frecvențele corpul energetic al lui Ciprian. La 3, 1, 2, 3. Nu are cu nicio parte supranumeră, cu nicio entitate, cu niciun eveniment, cu nicio traumă, niciun string, cu niciun egregor de gând sau fapte. Nu mai are nicio legătură. Așa și celălalt. Te rog, spune că nu mai am frecvență aici. Toate frecvențele, pe toată banda de frecvențe. Da, deci nu mai are stringuri. Mhm, mhm. Bine, Nu mai are stringuri. bine. Finalizăm sesiunea. Cristina, suntem la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, cum te simți? Bine.